Da. Wow. Moșulică. Bă, ce? Că nu e nimic acolo. Chiar nimic nu-i pe jos. De ce ai? Opa! Mulțumesc. Unde mergi? Unde-i Ziggy? Unde-i Ziggy? Unde-i Ziggy? Ce face Ziggy? Unde-i Ziggy? Mă fugi Ziggy. Du-te! Să vezi unde-i Ziggy. Caută, unde-i Ziggy? Uite, sub scaun e Ziggy. Sub scaun e Ziggy. Uite, sub scaun. Fuge Ziggy. Uite cu Ziggy.